Bună, prieteni, și bine v-am găsit! Acum ce vreau să vă demonstrez că sistemul de votare este foarte învechit, nu numai la noi în țară, ci și în toată lumea. Și vreau să vă arăt că pe lângă aceasta, tehnologia blockchain poate schimba atât sistemul de votare, cât și trimiterea de bani și multe alte lucruri care sunt legate de contabilitate. Ce vreau să vă spun? În primul rând, vreau să vă arăt astăzi cum se poate vota, să vă arăt cum se poate vota utilizând tehnologia blockchain. Deci, în ziua de azi, ca să mergi la vot, se consumă mult timp, se consumă combustibil, se consumă bani și sunt foarte multe hârtii, foarte multe plicuri, trebuie numărate voturile, urnele trebuie duse și în același timp e nevoie de un sistem de pază, de securitate în fiecare loc unde se votează. Locurile astea se pot împuțina și hârtiile acelea care se consumă tone de hârtie pot să dispară. Adică nu mai este nevoie. Și asta datorită utilizării sistemului de vot care folosește tehnologia blockchain. Și acum o să vă explic cum. De exemplu, în loc să mergi la secția de votare, poți să votezi de acasă, din fața televizorului. Și e foarte simplu. De exemplu, pentru aceasta, ca să folosim tehnologia blockchain, să spunem că un canal de televiziune emite o poză cu președinții sau cu guvernul sau cu membrii partidului care vă să votați. Da? Pentru aceasta, aici am să vă arăt. Aici am creat un sistem de vot în care la fiecare persoană care trebuie votată este un cod, un cod QR, da? Pentru aceasta, aceste două persoane, cu telefonul dumneavoastră puteți să trimiteți votul dumneavoastră în mai puțin de un minut și nu e nevoie să numere nimeni voturile pentru că sistemul e automatizat datorită tehnologiei blockchain. Deci, pentru aceasta ce am făcut? Am creat pentru aceste două persoane care urmează să fie votate una sau cealaltă, am creat două conturi, da? Aici, dacă vreți să votezi una dintre persoanele acestea, cu telefonul tău mobil, vrei trimite o criptomonedă la contul respectiv. Transferul de criptomonede e ireversibil, deci nu se pot falsifica tranzacțiile pentru că rămân înregistrate în mii de calculatoare în toată lumea. Deci nu e un sistem centralizat unde cineva controlează tranzacțiile, e un sistem descentralizat în care o rețea de mii de calculatoare care sunt legate între ele printr-un program, înregistrează toate tranzacțiile care au loc în lume. Și acestea nu se pot falsifica. Dacă încerci să falsifici, e imposibil. Și orice eroare automat ți-o respinge pentru că există tranzacția reale în celelalte calculatoare. Pentru aceasta, spre exemplu, dacă eu vreau să votez, spre exemplu, fata care o am în dreapta, da? Vedeți că aici apare automat pe ecran un cod care de fapt e contul ei, da? Aici apare contul ei și apare și imaginea sus în Safari. Dacă mă duc la persoana masculină, văd că mi-apare alt cod care e contul lui și aceste conturi, pentru a vedea câte voturi au fiecare, eu voi trimite o criptomonedă sau un token la unul dintre ele și aceste criptomonede se vor număra automat, se vor suma în acest calculator. Aici în stânga e contul pentru persoana masculină, da? Și în dreapta este contul pentru persoana feminină, da? Deci, aici bărbatul, spre exemplu, vedem că
contului este doar de 2 BPK, da? 2 Bisparck apare aici, da? Deci 2 Bisparck. Dacă dau actualizare, există doar un tip de criptomonedă care apare aici, da? Și apare 2 BPK și probabil că sunt 2 tranzacții. Atât. Deci sunt 2 tranzacții. Dacă ampliez pagina, da? Mi apare aici 2 tranzacții. Deci, acum vom vota trimițând o criptomonedă Rombit la una dintre aceste 2 persoane, da? Deci nu are niciuna, nici cealaltă, nici o criptomonedă în afară de Bisparck, da? Un BPK, atât are. Vedeți? Ei. Și acum să vă arăt cum se va face. Actualizăm și asta, ca să vedeți că nu există altă criptomonedă, este o singură tranzacție, da? O singură tranzacție. Deci, reducem înapoi. Deci în stânga avem bărbatul și în dreapta avem femeia. Ok? Ei, acum cum fac ca eu să votez aceste persoane? E simplu. Spre exemplu, să spunem că un canal de televiziune trimite de o manieră oficială poza cu persoanele care urmează să fie votate. Și noi atunci intrăm în portofelul nostru virtual, într-o aplicație, da? Și avem voie să trimitem numai o singură criptomonedă. Da? Dacă trimiți mai mult de una, se anulează. Ei, alegem Rombit și pentru aceasta trimitem, pentru a vota una dintre cele 2 persoane, trimitem, spre exemplu, la femeie, da? Mai puțin. Să nu ne încurcăm. Deci, trimitem un Rombit și voi scana codul ei. Da? Deci, îl putem verifica. S-a scanat codul 0x7b, care corespunde, dacă ne uităm, o să vă arăt cu o camera foto. Deci 0x7b corespunde la femeia respectivă. Și atunci voi trimite un Rombit, da? Pentru că voi da votul meu acestei persoane. Mă costă doar 9 centime și o pot face stând în pat, uitându-mă la televizor sau stând pe fotoliu, fără să trebuiască să mă duc să am o deplasare, să consum motorină, timp. Aici mi arată automat că tranzacția a avut loc în 30 de secunde. Ok? O să verificăm acum, să vedem care dintre cele 2 persoane au obținut un Rombit. Vreau să vă spun că numai Bisparck aveau un cont, da? Deci în stânga e bărbatul, da? Dăm o actualizare la program, da? Să vedem dacă a primit vreun Rombit. Și aici apare că nu are decât 2 tranzacții. Deci are 2 tranzacții și aici ne arată că nu are niciun Rombit, da? Ei, acum trecem la femeie, să vedem, dăm o actualizare, da? Dăm o actualizare aici, da? Acesta este contul respectiv și vom verifica și vedem că aici pune un 2. Asta înseamnă că sunt 2 tipuri de criptomonede. Deci pe lângă Bisparck am mai primit și un Rombit. Deci am votat femeia, am trimis în câteva secunde a ajuns Rombit
care reprezintă votul pentru că am votat acea persoană. Și aici, bineînțeles, ne arată, dacă vă arăt, acum un minut, spre exemplu, a primit să ampliem mai bine, da? Deci, aici au avut loc două tranzacții, vedeți? Deci are un BISPAR și un rombit. Deci am trimis un rombit acum un minut. Un minut, da. Deci aici este numărul tranzacției, acum un minut, da? A primit un rombit. Deci am votat un rombit. În timp ce femeia are un rombit, bărbatul nu are nicio criptomonedă. Ei, acum voi trece înapoi și să spunem că altă persoană vrea să voteze bărbatul. Intrăm în rombit, persoana respectivă la ea de acasă, fără să se deplaseze în nicăieri, intră pe programul de televiziune sau pe teletext și trimite un rombit scanând codul la persoana respectivă, da? Dacă vă arăt cu camera foto, vedem că aceasta este adresa, da? Aceasta este adresa 0xDA, da? Care corespunde aici. Și trimitem un rombit la această persoană pe care am votat-o. Costă doar 9 centime. Vedem aici la detalii. Se spune că durează 33 de secunde aproximativ. E o tranzacție, nu contează distanța, se poate trimite din Statele Unite, din Rusia, din Japonia. Ajunge în secunde. Da? Deci poți să votezi în secunde, indiferent în ce parte a țării. Nu mai trebuie să mergi la ambasadă, nu mai trebuie să mergi la consulat și nu trebuie decât să ai criptomoneda respectivă care este emisă pentru acest vot și care va fi dată persoanelor majore cu drept de vot. Da? Se face un cont și fiecare va avea contul lui. Cei care nu știu, se poate într-adevăr să se meargă la urne, nu o să mai fie atâtea probabil și acolo îți va da cineva un dispozitiv mobil pentru a vota, da? Am întârziat puțin mai mult, un minut. Nu contează, tranzacția e ireversibilă, deci votul o să iese, da? Nici nu are rost să stăm aici. Da? Putem să vedem câte voturi are persoana respectivă. Acum o să intrăm aici la bărbat, să vedem dacă într-adevăr are și el un vot sau nu. Deci v-am spus că avea doar 2 BISPAR, da? Acum dăm actualizare. Da? Și se pare că acum nu mai este un 1, că există un 2. Asta înseamnă că are două tipuri de criptomonede. Aici are un rombit, deci au primit votul nostru, da? Și dacă ne uităm la tranzacție, vedem că acum un minut, da? Persoana respectivă, dăm să ampliem, persoana respectivă a primit un rombit. Să spunem acum că altă persoană va vota femeia, da? În momentul acesta intrăm în aplicația respectivă și o altă persoană trimite un rombit la adresa femeii, da? Am scanat codul QR, apare automat. Dacă nu ar funcționa codul QR, se poate copia și lipi codul de la asta, trimitem de la contul ei, trimitem un rombit, da? Deci ea avea un rombit aici, da? Deci trimitem un rombit, vedem, spune că va dura 1 minut și 15 secunde și că ne costă doar 8 centime. Nu ne costă 1 litru de motorină ca să mergem, nici 2, nici nu trebuie să... Totul se face în sistem automat.
Între timp, până durează asta, am putea, deja a avut loc, a durat 15 secunde doar tranzacția, da? Deci ieșim de aici, tranzacția a avut loc, ăsta îl și scoatem și intrăm aici, micșorăm aici unde avea bărbatul înrombit, da? Deci avea aici bărbatul înrombit, da? Aici bărbatul avea un rombit, da? Dacă dăm actualizare, da? Vedem că bărbatul are doar un rombit, nu are mai mult. Și ultima tranzacție a avut loc acum 3 minute. Deci are doar un vot, da? Și mergem în partea dreaptă unde e femeia și să vedem, aici îmi arăta că are un rombit doar, nu? Aici avea un rombit. Actualizăm pagina, deci o găsim în Google, da? Am actualizat-o și ne uităm aici. Acum un minut, deci a avut un vot acum 1 minute și unul acum 1 minut, da? Și ne uităm aici, mai sus, da? Dăm un click și vedem că are 2 rombit, care înainte a avut un rombit. Deci așa se face sistemul de votare. Nu trebuie numărate voturile, nu trebuie numărate urnele și fiecare tranzacție, dacă vedeți aici, fiecare tranzacție apare ora la care a avut loc. Să iau asta. Deci apare ora la care a avut loc, acum cât timp și rămâne înregistrată toată tranzacția nu într-un calculator, ci în mii de calculatoare în jurul lumii, care fabrică Ethereum și alte criptomonede. Deci aceasta este tehnologia blockchain. E ca și o carte mare de contabilitate în care apare clar toate tranzacțiile. Rămân înregistrate. Da? Deci așa se votează. Nu e nicio mare dificultate. În viitor, peste 3, 4, 5 ani, cred că sistemul de vot este mai transparent, pentru că fiecare poate să vadă, copiind codul de la persoanele care vor fi votate, vei putea trimite votul tău, indiferent din ce parte a lumii ești, și în același timp vei putea, intrând în Etherscan, în Google, da? Intri în Etherscan, eu îl am aici, da? Deci intri în Etherscan, pui adresa persoanei, da? Persoana respectivă are adresa asta, da? O copiez, intru, spre exemplu, în Google, deci acesta este bărbatul, intru în Google, caut în Etherscan, mi apare aici și lipesc codul respectiv al persoanei care este votată și aici mi apare automat câți rombit are, da? Deci are un singur rombit. Voi copia, deci aici în RC20, rombit e un token de tip RC20, acum 7 minute i s-a trimis doar un rombit și mai are 2 BPK, deci 2 BISPAR. Deci la votul cu rombit n-a fost decât o tranzacție. Acum, dacă intru aici în Google, voi intra cu camera să verific femeia cât are, da, copiez. Când pui camera cu sistemul Android, nu o să poți copia codul așa, trebuie să îl scanezi codul direct cu portofelul tău virtual. Copiez codul. Țineți minte că, de fapt, aici femeia a primit 2 rombit, deci a câștigat voturile. Aici lipim numai puțin.
Da, nu mă încurc. Deci intrăm în Etherscan. Da? Lipesc codul ei și voi afla câte voturi a primit. Câte voturi Rombit a primit. Da? Aici apare codul ei, 0i7b. Vedem că are două criptomonede. S-a făcut un vot cu Bispark și în limba spaniolă și acum am făcut un vot cu are 2 Rombit. Deci nu are mai mult. A primit în votul în limba spaniolă când am făcut înregistrarea, a primit 2 Bispark. Sau 1, mai puțin să văd. Da, a primit un Bispark și acum la acest vot a primit 2 Rombit. Deci unul a primit acum 12 minute și unul acum 5 minute. Da. Deci aici un Rombit și încă un Rombit. Deci așa este sistemul de votare folosind tehnologia blockchain. Și nu trebuie să calculeze nimeni, voturile iasă. Se poate cere ca codul respectiv în momentul în care trimiți o criptomonedă să fie acceptată numai un tip de criptomonedă și numai o criptomonedă, nu mai multe, da? Deci se poate programa și acest lucru. Ei, și cam aceasta este ideea, da? Deci, apare un canal de televiziune, ziua votării, începând de la ora X, se aleg acele două persoane. Aici apare cu iOS, apare în Safari numărul codului și aici apare numărul codului, da? Deci e diferit. Sunt două conturi create și se poate vota din orice parte a lumii stând acasă. Sau la plajă, sau la munte, numai să ai internet. Singura problemă, să ai internet. Ei. Și acum, deci aceasta a fost, așa se votează în viitor. Așa se va vota. E economic, ecologic, nu se consumă hârtie, nu se consumă carburant, nu se consumă nimic. Și e foarte simplu. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și sper să înțelegeți că criptomonedele se pot folosi nu numai ca și transfer de bani, pot să îndeplinească funcția de certificat de proprietate sau poate să fie un plic de vot sau poate să fie orice altceva. Da? Vă mulțumesc și vă urez numai bine.